Dragi prieteni, acum o să vă arăt cum se face petarde. Ne trebuie o așa foaie. O cutie de chirbitre. Așa. Ne trebuie o cutie de chirbitre. Ne trebuie un fir anume, ca un fel de fir anume. Trebuie să-l controlăm numai și pe unde l-am pus. Credeam că... da. Și iată. Și ne trebuie așa ceva. Și o să ne trebuie acest fir. Dacă nu aveți, puteți să încercați cu cuțitul, cu patentul, cu ce doriți. Dar eu o să încerc cu așa ceva. În primul rând, luăm cutia de chibrite. Scoatem un chibrit. Îl luăm și îl răzuim aici la foaie. Uite aici. Fix aici. Uite așa. Uite așa. Așa un pic. Eu o să-l filmez, o să-l bag pe YouTube. Nu uitați să vă abonați la canal. Vă abonați și nu știu mai departe ce doriți dumneavoastră. Cum doriți. Eu nu mă bag la dumneavoastră. Eu acum o să fac petarde. Am văzut pe Facebook cum a făcut unul. Puteți să vă abonați și la el la canal, că nu se supără nimeni dacă vă abonați. Înțelegeți dumneavoastră? Dacă sunteți de acord să vă abonați, nu sunteți obligați neapărat să vă... Nu sunteți obligați fix să vă abonați. Cum doriți dumneavoastră. Dacă vreți să vă abonați, asta e treaba dumneavoastră. Nu mă bag eu la dumneavoastră ce doriți să faceți. Nu știu cine o să-mi urmărească episodul, așa că nu mă bag. Poate mi-l urmărește altcineva și poate râde. Cine știe ce are. O avea scame, o avea râie, ce o avea el, numai Dumnezeu știe. Vă uitați, acest tatuaj nu este un tatuaj, mă scuzați. Și am un nepot Dani, care m-a măzgălit cu pixul, nu este niciun tatuaj. Așa că nu vă amăgiți. Ziceți că este vreun tatuaj, nu. Este niciun tatuaj, este doar așa, cu pixul măzgălit. Înțelegeți dumneavoastră și... n-aș vrea să vă supărați, să spuneți că nu știu ce, că v-am supărat eu și cu mai nu știu eu ce. Eu nu mă bag, dacă vreți dumneavoastră, v-am mai spus. Vreți să vă abonați? Cum doriți. Bun, acum nu o să mai vorbesc vreo 5-6 minute până termin. Dar pot să vorbesc între timp, așa că nu e nicio supărare. Nu știu câte ore o să ave, dar cred că o să aibă cel puțin 3-4 ore acest canal care îl fac. Îl fac special pentru petarde. Nu știu dacă o să meargă, am încercat cu Nicușor Pârvan. Am încercat cu el și cu Cătă Pârvan. Deci sunt veri primari, de aceeași rudă, dar la aceeași nume. Cei doi am încercat noi 3 să facem într-așa fel încât să ne meargă. La fel cu acest truc. Dar numai că nu ne-a ieșit. Noi am avut o foaie la fel, foaie mare, am construit, am răzuit, am făcut și când am dat cu ea de pământ, dar nu uitați că ne trebuie și doape pentru a face asta, cum zice, praful. Trebuie răzuite foarte bine și pisate. Dacă nu sunt pisate, nu o să meargă. Trebuie răzuite foarte bine. Foarte bine. O să ne trebuiască după 3-4 minute o baterie, dar sper că aveți. Oricine are în telecomandă. Luați de la telecomandă, ori dacă nu, încercați cu o
din asta, uite așa, și apăsați tare pe cartonaș. Și așa o să meargă. Dacă nu merge așa. Eu acum l-am făcut. Nu știu dacă o să meargă precis. Am mai încercat, v-am spus, nu a mers. Dar eu sper să meargă. Dacă o să meargă, nu uitați să vă abonați la canal. Și dacă vă place, încercați și voi acasă. Dar niciodată să nu dați cu ea în casă. Că, Doamne ferește, poate să explodeze. Niciodată să nu faceți asta în casă. Afară, soar, pe terenul de joacă, oriunde, dar nu în casă. Petardele sunt foarte periculoase și poate să sară. Și acestea sunt de mână, sunt la fel, nu uitați. Cu cibritele am terminat cu... Am terminat cu... Astea, cu bețele am terminat. Mai avem un singur lucru de făcut, să răzuim ăsta. Trebuie ăsta. Doar tot cu mâna. Nu știu cu ce să-l răzuim. Uitați cum facem. O să oprim un pic canalul. O să-l oprim. Mă înțelegeți dumneavoastră? O să-l oprim. Și o să mă uit un pic pe Facebook ca să pot face. Că nu mai știu ce mai trebuie. Bețele le-am făcut și să văd... Opa! Cu patentul. Nu, cu Mercatex, dar nu am așa ceva. Ah, uitați aici. Vă trebuie așa ceva. Și cu asta merge. Ah, am găsit, gata, nu mai trebuie nimic. Gata. Răzuiesc așa încet. Răzuiesc în continuu să iese. Uitați și praful de aici. Asta nu este bună brichetă, cibrită, să spunem așa. Nu este bună de nimic. Aproape de nimic, nu se rezuiește. Dați un pic, că poate încercăm. Poate încercăm cu cibrita sau cu Mercatexul. Doamne, ce mai face, Doamne? Cum să fac, Doamne? Cum să fac? Să-mi iau viața de la tracă, că m-am săturat de ele. Rumera, da, rumera, ce faci tu cu viața mea? Ce faci tu cu ea, da, da? Cum să fac, să-mi iau viața de la tracă, mele, că m-am săturat de ele. Ori dacă nu vă trebuie, mă scuzați, am început un pic să cânt. Vă trebuie o riglă, așa. Uitați, asta este trusa de geometrie. Ne trebuie ăsta. Și cu rigla o să răzuim. Cu rigla răzuiește mult mai bine ca decât cu cordeaua de asta. Cu asta. Răzuiește mult mai bine. Avem mare grijă când răzuim. Mare grijă să nu cadă praful.